Bună dimineața, dragilor! Astăzi am avut ocazia să fac o mică plimbare pe această Aprilia RS 660 și țin să vă spun că m-am îndrăgostit. M-am îndrăgostit literalmente. Abia aștept să am ocazia să intru și pe circuit un pic cu ea. Dar așa, din acești primi kilometri și prima impresie, ideea este că m-am îndrăgostit. Bă, dar mișto ea, dracu. Mamă, știi cum e? Abia așa să intru pe circuit cu ea. Auzi, e mișto tare de tot. E și ușurică și îmi place ciclistica. Să e... Mi-aș lua una de asta. Și eu mi-aș lua. E clasa 600. Stai să vezi cum se aude. Așa, ce ziceam? Motocicleta asta este demențială. Că este și ciclistica reglată pentru greutatea mea. Se aude și frumos! Frânele sunt excelente. Ea este ca și suspensie, probabil că este moală pentru un om adult. Ca să zic așa, sau nu știu, pentru un om. Eu având 52 de kilograme, mi se pare perfect reglată pentru greutatea mea. Și probabil de asta îmi place și mi se pare mie super bună. Doamne, ce faină e! Oh, e genială! Avea ce să mă dau cu ea! Aoleu! Neața, ce viteză? Unde? Pe la vitezei? Să văd și eu cum trage, ce-i? O să văd mai încolo pe circuit. Și iată că a venit momentul să ne dăm și pe pistă cu această minunăție de RS 660. O motocicletă foarte, foarte potrivită, aș spune, pentru greutatea mea. Zic eu. Am 52 de kg și 1,60 m. E un pic înaltă, dar nu-i problemă. Are blipper, are quick shifter, deci ambreiaj doar aplicarea de pe loc. Cauciucurile par a fi destul de bune. Nici am înțeles, are cam 180 de kilograme. Furca este reglabilă, cred. Hai să vedem cum este. Cum spuneam, e un pic mare, de fapt înaltă. Aha, intră traction-ul, deja ești nebun.
Electronica, ca de obicei, este cam cel mai mare impediment în zilele de astăzi. Da, este destul de moale chiar și pentru mine. Scărițele destul de jos fac destul de greu poziționarea corectă a picioarelor, mai ales la înălțimea mea. Îmi trebuie scărițe cât mai înalte. Dar e foarte ușoară motocicleta, îmi place. Este și foarte cald afară și acest lucru nu pot să zic că ajută suspensia. E atât de ușoară accelerație că o scap de mână. Mă rog, mie îmi place. Ce se simte încă un lucru este că are ghidoanele destul de sus motocicleta. E un pic ciudat că nu-mi dau seama cât de tare trag de gaz, merge atât de ușor. Îmi place că nu are foarte multă frână de motor. Are chiar puțină frână de motor. Că mai ia un pic prin surprindere când luați gazul, parcă se duce un pic prea mult în față. Hai că a fost destul deocamdată pentru o prima intrare. Da, furca este mai moale decât spatele și se simte. Se simte. Da, e foarte plaș așa. Se vede că e motocicletă de stradă la bază, dar cu ceva modificări. Cred că e destul de promițătoare pe circuit. În America deja au clasă de acest fel de motociclete. Și da, cred că asta are câștig de cauză în fața lui R7, pentru că are multă putere. Americanii deja au testat R7-le și s-au dat cu el frumos. Mi-ar plăcea să îl încerc și pe acela. Părerea mea că probabil că asta are o ciclistică superioară. Așa ar fi logic. De totdeauna italiencii au avut ciclistică mai bună. Asta a fost atul lor. Hai să mai facem o sesiune singuri. Că prima a fost prima din zi și nu m-am simțit bine. Așa că să corectăm această problemă. Dar din păcate am camera pe liniar. Nu știu dacă se vede mare lucru. A intrat traction-ul.
să dau gaz de jos. E enervant.